17 consilieri pentru Nicol Mulăgaru. Mulțumesc, doamna secretar. 16, încerc scuze. 16, da? 16, da. Așa după cum ați fost informați, pentru ordinea de zi avem 3 puncte și un punct suplimentar. Domnule președinte, vreau să mai introduceți pe ordinea de zi un proiect referitor la aprobarea rectificării bugetului de mediu și de operă ca anul 2018 și rectificarea listei de investiții aferente. Mulțumesc, domnul vice. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă. Mulțumesc. Primul punct al ordinei de zi este hotărâre privind stabilirea unor normative profit de cheltuieli pentru autoturi pentru ce fac parte din pactul auto al Direcției de Asistență Socială Giurgiu. Raportul Comisiei pentru Administrație Publică Locală. Aviz favorabil. Mulțumesc. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Raportul. Deci, raportul Comisiei de Servicii Publice. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Dacă nu sunt discuții, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul 2. Hotărâre privind aprobarea depunerii cererii de finanțare servicii sociale medicale pentru bunicii comunității din municipiul Giurgiu. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei pentru Administrație Publică Locală. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Dacă nu sunt supun la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul 3. Hotărâre privind trecerea unor terenuri din domeniul privat în domeniul public al municipiului Giurgiu. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Raportul Comisiei pentru Administrație Publică Locală. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Dacă nu sunt supun la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Și punctul suplimentar, 1. Hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2018 și rectificarea listei de investiții aferente. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Mulțumesc. Discuții. Dacă nu sunt, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Să abține cineva? Mulțumesc. Ordinea de zi fiind epuizată, vă mulțumim pentru participare.